salutare. Activă, îți dă Nu, suntem zburliți în spate. la altă bancă, unde după mânzarea mă. Suntem zburliți. Dar merge. Cabe la masă de asta, mitic, când de oameni scoidă, cum mai acolo? Da, Să dea seama. care soarele. Închide-te, rog. Cine mișcă, nu mai mișcă. Cine mișcă, mișcă, mă. Mamă, bate soarele tare rău de tot. Hai de cabe, bine, Și vrei, și acolo stare, nu se lețeană mult, Cu ochii închiși. da cum, dar spăle soarele. Hai, lasă, nu pălește. Trebuie pus aici cu belească. Soarele de Pălește, nu pălește, ce-i să faci, hai. Și asta. Ah, Dar tu răspunzi pentru tine. ia tot n-am știut. E așa, nu pentru toți. Mă doare și capul de la tine. Of, Doamne. Nu vin cu dor. Și așa spărat. Vrei? Da, dar și vrei să sară în sus, când? Să ai sus, e mătră, joacă împrejur cu mătră. Joacă împrejur cu mătră. Care, nu știu, da. Am ușat să